Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou episod aici de GTA 5. Suntem cu Franklin. Am făcut un live pe canalul secundar cu... Dar bine că eu nu nimerez modelul acum ca să-mi pornesc telefonul așa, să-mi activez și eu cronometru, ce vreau să zic. Am făcut un live pe canalul secundar și am schimbat și-o lui ăsta look-ul, ca să zic așa, hairstyle-ul și... Vreți să vă arăt aici cum se dă spear un wrestling? N-a fost spear, dar mi-a plăcut cum i-am dat ăla. E bine, cu ce mai smart, doi, că erați voi de culturiști cocalarilor. Vă arăt aici cocalarism adevărat. Bă, dar e periculos rău Franklin ăsta. Nu știu ce dau unii. Da, mă, vă credeți becher că faceți sală și vă bate un negrotei. În fine. Bine, nici Franklin nu e skillot, dar asta e altă parte. În fine. Am luat wanted. Yay, hai să plec dracului de aici. Cred că în partea aia o fi o parcare sau... Ceva să găsesc și eu mașini. Hai să pune și eu cronometru să văd de cât îi filmez. Da, și am făcut un live pe canalul secundar și am primit strike și pe ăla pentru că am fost în strip club și... Nu știam că stripărițele din GTA 5 sunt topless, mă înțelegeți? Și... Misocii pe viață, așa. Na, uite, e mașina aici parcată. Nu e a lui. A, nu e mașina lui, dar nu contează. Fine, să plecăm de aici. Deci ce voiam să zic? Nu știam că stripărițele de aici în GTA 5 sunt topless și na. Direct țâțăm prin plan, pixelat cum era sfârcu, mare strike ce mi-am luat. Și așa că nu e bine că m-am dus pe aici, nu? În fine, hai să... Plecăm... Cum naiba să mă duc, că... Poliția... Prin zonă. Să mă bag așa, să nu mă vadă. Și am scăpat de wanted. Bun. Hai să facem misiune atunci că eu pe live-ul ăla nici n-a ținut mult, maxim jumătate de oră. Tot ce am făcut a fost să... Da, mă, că nu pe aici. Mă, dar nu s-a atent deloc la radar, se pare. Măcar nu mai bușez mașina în ultimul hal, am învățat și o să conduc. În fine, de unde avem misiune? Așa. Nu. S. Simon sau... Franklin. Hai mă, misiuni cu Franklin. Ce naiba? Ok, s-o tulim. Să mergem spre căsuța noastră. Abia aștept să le eliberez pe Trevor. Deci, jocul ăsta numai ca să joc cu, ca să deblochez pe Trevor. E prea șmecher Trevor. Benson, ce să Andreas Daily, nu știu ce eveniment, mă doare în cur. N-aș putea să mă urc așa pe câmp. Dar ne, vă, că trebuie să o iau pe autostradă. Băga mea și picioarele. Stai că aici e benzinerie, merge un pic mai așa. Du-te, du-te. Deci mă mănâncă nasul. Mi-au bătaie sau am musafir. Ce dracu semnă că sunt o grămadă de chestii de genul. Care înseamnă diferite lucruri. Te mănâncă nasul, mai nu știu ce. Se zbate ochiul, e de rău. Nu prea cred în chestii de genul. Te mănâncă palma dreaptă. Ce înseamnă dacă te mănâncă palma dreaptă? Că duci lipsă de lavă sau ce? Da, nu prea cred în chestii de gen, nu cred nici în zodii, nici în toate porcă. Mi se pare niște porcării, adică puii mei. Mă aud femei că zic ceva de genul, când te trăiești cu un bărbat, primul pe care îl întrebi este ce zodie e, mi se pare cretin rău de tot. Adică ce, dacă e născut într-o anumită perioadă a anului, fute mai bine sau ce? În fine, hai să vedem ce misiune avem cu Franklin. But you know what? It's getting to be a bit much. I have no idea how you cope. Of course I cope. I'm a woman. Ain't that the truth? În fine, nu, nu, nu. Prea cancer mi se pare ce se întâmplă acolo. Da, o am pe vestimentație să nimă un câine. Ai fruit app game, download in your personal smartphone device tablet. Ah, cred că îi zicea de telefon și asta e în GTA. Asta ce e? Pitbull? Ce dracu e? Și acum să scrieți în comentarii. Nu e Pitbull! Și nu trebuie să merg cu ăsta. Eu conduc? Ok, hai cu van-ul ăsta. Ăsta urcă în spate? A, bagă câinele.
Ce cățel cu minte. Go up Vinewood Boulevard. Vinewood Boulevard, ok. Hai, du-te, du-te, du-te. Me and Chop got a lot in common. Yo, annoying ass. Man, I'm carrying your cuva, am avut o misiune ceva de genul. Să iau o mașină să-l opușesc în San Andreas și să luăm un VIP ceva, să-l așteptăm. Crede sau că era? Așa, hai să conducem așa în first person. Azi de ce șofer bun? Ba, acum era bun ăla ceva. De ce n-ai apare dintr-o dată pomul ăsta? Vedeți, dacă era să am viteză prea mare. Ok, a făcut accident. Da, e clar, nu-i de bine condus, se pare. Te trezești cu să pic la traseu de 10 ori. Că domnul să dau de permis, cine știe. Kilometrajul 40, cât dracu am, că nu văd bine. Dar bine că are asta mâna peste și nu văd. Ok, conducem așa în first person. În fine, hai să mă trag. Hey, I know you drive that Emperor. So why are we in this bucket? Dar n-ai chef să le arăt la șofer, dar lasă. Lăsați. Ok, hai că e aproape întreagă mașina, e nebușită. Glad to see you got your priorities straight. Okay, du-te, du-te, du-te. Noi mergem pe roșu, că ne doare în cur de lege. He down his alley up here. Okay. Hey, what's up, bo? Ain't you little Laida's cousin? Yeah. Ce surprindem pe ăla sau ce? Bă, dar ce urât este ăsta îmbrăcat în alb. Ok, puneți-vă cagule așa, Grove Street style. Bă, ce dur arată ăsta. Ain't sharing no ass with the CGS. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up, fuck bitch. Fuck you, nigga. Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you, Marquez, gangsters, insignia, mask wearing motherfuckers? Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something? Oh, nigga? Shit. Yeah, but I'm pushing. Fuck you, nigga. I'm out of here. Nigga. Fuck y'all, get that nigga. Come on, let's go. In a van, we gotta go. I still bring them a fryer. You see what he driving? Man, we in a van, motherfucker. We fuck. Just drive, fool. Da, și noi cu o dubă trebuie să-l prindem pe ăsta. Perfect. N-am ce zice. You say something, fool. We could have creeped up on this nigga. You see yourself, Franklin? He's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over. Hai că-l prind, hai că-l prind. Am prins viteză. Come on, homie, concentrate on the road. Foot down, motherfucker. It's heavy enough. Hai că conduc bine, văd. Shut the fuck up. I know what I'm doing. Motherfucker jumping left. Don't overshoot that shit. Hey, you okay, Chop? Hai că-mi place cum zice de câine acolo. Hey, you okay, Chop? If we snatching this dude, we snatching his ass right. Remember the homies around the block? Man, the homies are blame. Yeah, so we not. Ce dracu să trag de la distanța asta? As soon as they made the ransom call. Triangulated the signal. Ghetto birds all over. Nu trebuia să-l omor. Nu trebuia să-l omor, trebuia doar să-l prind. Pai de capul meu. Retry. De unde mă dă? Sunt curios. Hai că m-a dat bine. Deci nu trebuia să-l omor. Pișeam aș pe el să mă pișcă. Hold on, Chop. You seen that bitch back there? She a dime. I'm all over. Și mă apuc să trag după ăla. Deștept, n-am ce zice. Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than Chop. Man, if he gone cause you ain't in the zone with that special driver shit you do, I'ma be real. Ah, ca să... Am înțeles. Feel upset, homie. Foot
down, motherfucker. It's heavy enough already. Shut the fuck up. I know what I'm doing. We good right here. Any second, that bike gonna slip right off of his ass. Atunci, până unde trebuie să mă duc după el. Man, look at this shit, dawg. We chasing another motherfucker on a motorcycle. Man, how we gonna get the ransom? If you use your cell phone, the police will bine că nu-i trafic aici în Los Angeles. Dacă era, dacă GTA-ul era pe București, vai și amar de capul nostru. Și cea cu cartierul chinezesc. Hong Shong Hong, în cur din Dong. Shit, damn, he got fucked up. Man, take time, go get that fool. Nigga, you just sit your ass down. Oh, adu-l câinele, adu-l pe Chop. Come on, Chop, come on. Go bite his ass, get that motherfucker, Chop. Get him. Trebuie să-l prind pe ăla bun, hai să ce câinele după. Du-te, Chop, du-te. Ia-te pisica aia cum a trupat acolo. Bine că nu s-a luat câinele pe pisica. A, era o gaură, credeam că se apucă și câinele să sară. Ok, parkour! Opa! Ce-am rupt asta! Opa! Prinde-l pe fraier! Să-l prindă câinele. Uite și tu, avem viteză egală cu cea câinelui. Stai, alt. Ah, uite mirosul. A, și acum pot să văd doar. Ok, s-a ascuns aici. You smell that motherfucker, boy? Give it up. Why ain't Lamar searching this shit? You a mean motherfucker, man. Let's go. Ia mă, fie aici atunci. You in here? Fuck, not this one. Hai tot cu Chop. Nu pot să întorc. Hai că stai încă-l caută. Ok, că mă duc după câine. Ce dracu? Ok, eu mă fac că n-am văzut asta, sincer. This ain't time for humping, Chop. Come on, man. Da, s-a dus câine după cățea. Frumos, n-avem ce zice. Chop, câinele tăcios, da. There you go. Ia, unde s-a ascuns bulangiul ăsta? Hai, bă. Deschide. Put him up. You scared of dogs, nigga? Oh shit. Screw that dog, man. Da, nici nu trebuie să-l omor, să stau să-l fugăresc. Și acum să vină cățaua aia. Ia că i-a rupt geaca sau... A, bă, nu-i rupt, cred, nu știu. Îl bagă în dubă. Shut the fuck up, just get in. Yeah, that's you, nigga. Fucking idiot. I said I had no beef, man.
Ara ținea mâna ca să nu-l recunoască că nu mai avea cagulă sau ce. Și ăla-i cu câinele acolo. Aude, știu ce-l... Bă, dai bine de câinele ăsta, îmi place. Hai să ne ducem atunci altă, să ducem până de aici. Interesant câinele, n-am ce zice. Mișto. Câine, cel mai bun prieten al omului. Dracu, pisici. Dracu, făceam cu pisica aici. Mă puneai să-ți prindă un șoareci cel mult. Bă, câinii sunt cei mai șmecheri. You calling them on a cell phone, you dumb motherfucker? They gonna trace this shit in a sec. We want 40,000. Is pay me or pay the funeral director, motherfucker? What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone. What the fuck? Fuck you! I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog. Ok. This is some bullshit. Take me down the cut. Alright, motherfucker. You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you now. The cops gonna be on your ass too. Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. I can take care of my sizzles. No the fuck you kids ain't. Așa, ies, salveze. Misiune făcută. Chop. Bă, da, magazin de haine nu e prin GTA pe aici. Văd doar frizerii. Este un pic. Chebăcar, pac, pac, pac. Strip club, movie tester. Păi și de haine nu găsim. Să luăm haine noi, l-asta sau nu. Hai că mă duc atunci acasă. Sau dacă pot să schimb hainele din dulap de acolo. Poate, poate. Se pun și ăsta de haine, că ce dracu are pe el aici. Vai și amar. Mă, asta ce căcat o face? În fine, ia. Hainele aici. Change the clothes. Ia mă, ce haine avem? Ok. Pălării. Așa. Bun. Hoodies, nu. Jachete, nu. Pantaloni. Blugi, ăștia. Așa. Shoes. Bocanci. Doar pe ăștia, ok. Lăsăm așa, ia. Shorts, se pun pantaloni scurți. Ne las așa. T-shirts, ne. Tank tops, ne. Tops, niciun caz. Atât, bun. Hai să mai facem o misiune atunci. I'm so stressed out you interrupted my menopause. E, hai că acum parcă e mai află, arată mai bine. Cam ciudați bocanci ăștia totuși, că nu vă rostul să porți bocanci vara în fucking Los Angeles. Dar în fine, hai să mai facem o misiune, că va ieși cam scurt episodul. Avem un semnal întrebări, dar nu facem, mai mergem la ei acolo.
Sper că o să mi elibereze, elibereze, așa, elibereze pe Michael. După aia aștept să vină Trevor. Abia aștept să vină Trevor. Ăla face tot jocul. Ne acum gangsterul de Franklin. Ia mă, poți să intru prin geam? Se sparge geam. Nu se sparge geamul, bine. You're a racist. What? What? Spus dau skip. Like me. Așa. So, Mr. Kenneth, where we at financing? The financing, it seems like a shitty deal. Așa, închide ușa, hai să mergem la drum. Ce dracu? Nu vreau să găpem o claxona ăla. Screw you! Asta mi-a rămas tehnic, cam și de-a 4 să zic screw you. Ia, hai că... A, s-a zgâriat, așa nu. Mașina noastră. Bă, abia aștept să se lanseze moduri de-astea, GTA 5 variantă românească. Dar ne, nu prea merge GTA 5 chestii românești să se cu București, cu mai mult GTA 4, că ăla, na. Seamănă mai mult la București. Uitați-vă ce străzi largi, largi sunt aici, în București, ce drag. Hey, did you change your mind? Traversează asta, doar e în cur. În fine, hai să mergem. Ce l-am luat pe ăsta? Cred că l-am și omorât. În fine. A, aici e Michael. Ziceam că pot să intru frumos pe poartă. Văd că nu se poate. Decât, de fapt, doar pe aici. Zice așa. Să sar gardul atunci? Poarta pot să o sar. Hai că tot pe poartă se intră. Să intru în casă întâi sau... A, ba, nu, deschide asta aici, garajul. Ok, că trebuie să intru în casă, deci. Intru peste Michael în casă, ce naiba? E închis și aici? Ce intrări ar mai fi? Bă, deci șmecheră casa lui Michael. Ia-mă prin spate, avea vreo intrare. Să zice? It's just cause you have a massive gaper, bitch! Ce să mă sui? Dad! He said I had a massive... Ok. Tried to knife attack me? No one. Ooh, ouch! Raperino! Deci nu suntem la Michael, să înțeleg. Deci tu îl pui pe de Windows Vista. Ce joacă ăsta? Nu trebuia să-l omor. The job was blown. A, nu trebuia să-l omor pe ăsta. Aoleu. Îmi place mie să omor oameni, vedeți, nu? Retry, de unde mă dă? Mă dă bine.
să fur o mașină. Deci nu suntem... Deci asta nu e casa lui Michael Deci. You're a waste of semen, bitch! Oh my god, seriously? My brother is such a homo. Thank you, coach. You're a real pro, Mrs. DeSanta. Așa că ăștia se vor. No, you're a great student. Now just loosen up those. Ce ziceam? V-am zis eu. Okay, like this? Yeah, loosen them up. There you go. And follow through. Perfect. Ok, că am furat mașina asta, am plecat. Deci asta nu-i casa lui Michael, eu așa știam. Sau, în fine, las. Nu mai stau să mă amestec în poveste, nu mai îmi da, nu-mi da spoilere, vă rog frumos. Doctor, mai ce panul e ăsta? Hai de capul meu. That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. Uite-l mă pe Michael. You just keep driving where you're going. Hey, come on, man. This was a repo job. I said drive. Guy was behind on his fucking okay. Note. Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, a apărut ăsta acolo dintr-o dată. Știam eu, lipsea ceva, și anume Michael. Unde dracu putea să fie? I just worked the fucking repo. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car deal, dog. Dar cum dracu de a apărut ăsta luat așa în mașină? He look legit to you? Dar nu era când m-am urcat, parcă, nu? It's just between him and your fucking son. Watch it, please! It's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. Hey, man, it's Jess up here. Okay, stop the car. Pull up. That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck it. Ram it already. Hey, could you make it a... stop. Hai că-i șmecher, Michael. Franklin! What the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker! Simeon Yatarian doesn't back down for... Ok. Și acum jucăm cu Michael, l-am... măcar acum l-avem pe Michael. You think you could take me for a ride? You think you could take my family for a ride? Cât dau unul ăsta? You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fucking racist. I'm telling you something. This thing's gonna need some. Și acum jucăm și cu Michael, se pare. Ok. În fine. Da, și acum se... A, și zice câte misiunea cu fiecare. În fine. Păi încheiem atunci aici. Îl avem și pe Michael. Eu sper că v-a plăcut și acest episod. Vechea poveste. Dați câte un cap în gură. Ce mă tind aici. Butoanelor de mai jos. Și cam atât. Până data viitoare. Ciao, les.